Bună seara tuturor! Ne bucurăm să vă salutăm la ediția cu numărul 10 a podcastului nostru Ex Libris Arcanorum. În această seară avem marea plăcere și bucurie să îl avem din nou alături de noi pe pe Gabriel Dalea cu o nouă carte, o nouă lucrare, o nouă realizare, pot spune chiar, pentru că este din nou o premieră. Ioan Gabriel Dalea ne-a obișnuit cu titluri mai puțin cunoscute și, de asemenea, așa cum spuneam și anterior, el este un pionier al martinismului și martinezismului în România, pentru că anume el vine în premieră cu niște traduceri de texte necunoscute și netraduse anterior. Vorbim de Martinez de Pascuali, de lui Claude de Saint-Martin, și anume din acest motiv îi mulțumesc foarte mult, pentru că martinismul este și martinezismul de asemenea sunt niște subiecte destul de incitante. Foarte mulți de-a lungul timpului au încercat să mă întrebe cum pot să găsească mai multe informații și iată că în sfârșit avem niște lucrări traduse în limba română și nu mai trebuie să le buchisiți în engleză, în franceză sau în germană chiar. Dacă anterior am avut o foarte frumoasă prezentare a cărții lui Martinez de Pascualis tradusă de Ioan pe Gabriel Dalea și vorbim despre un tratat de reintegrare a ființelor în primele lor proprietăți, virtuți și puteri spirituale și divine, care o ediție care a adunat un public foarte numeros și a ținut 2 ore cu discuții la final. Iată că de această dată avem un nou volum, Masoneria ocultă a secolului al XVIII-lea, lecțiile de la Lyon ale aleșilor Coyen, însoțite de Cartea Roșie și alte importante manuscrise Coyen. Volumul poate fi comandat deja, este pe piață și este practic o completare a celuilalt volum despre care am vorbit deja. Cei care au cumpărat primul volum le recomand să cumpere și acest volum, să-l aibă în bibliotecă, pentru că informațiile se completează și veți găsi ceea ce în principiu v-a incitat în primul volum. Nu o să vorbesc mult despre, o să-l las pe Ioan, pe Gabriel Dalea să ne povestească mai multe, să ne prezinte volumul său și la ce a lucrat el, însă, așa ca de obicei, voi veni cu o rubrică de prezentare a cărților, niște sugestii de lectură, așa cum v-am deprins de fiecare dată. În primul rând, vreau să vă prezint un volum care a apărut de curând la Cluj. Este vorba despre Izodiamant și industria sârmei din Câmpia Turzii, memoriile unui antreprenor franc-mason. Un volum care a apărut prin grija lui Otilo Varga și Adrian Crivi de la Cluj. Este un volum biografic, să-i spunem așa, care vine la fel să completeze o altă carte dedicată tot lui Izodiamant, care a fost un francmason și, de asemenea, un om care a iubit cultura și cunoașterea în general. Un alt volum care este, pe de o parte, controversat, dar în același timp merită o atenție deosebită, este Goga și francmasoneria de Dan Brudașcu. De ce spun că este un subiect mai controversat și volumul în sine e mai controversat? Pentru că despre Octavian Goga s-a vorbit mult, că a fost francmason, ceea ce știm cu toții, dar în același timp a avut acele poziții antisemite pe alocuri, de aceea și zic că este un volum controversat, dar merită atenția voastră. Cartea nu se găsește atât de ușor, dar cu ceva noroc și puține șanse o găsiți la anticariate. Pentru că mulți dintre voi m-au întrebat despre volume de planșe, se pare că planșele suscită pe interesul celor care ne privesc. Vreau să vă recomand un volum de asemenea care se găsește mai greu. Este vorba de Catabasis, un volum emis de către Loja Meșteru Manole din obediența Marii Loji Naționale din România.
Volumul a apărut în anul 2005 și este vorba despre un tiraj mai mic, un tiraj privat, dar iată că se mai găsesc volume pe anticariatele online și nu doar. Și cea din urmă carte, dar nu ultima, este Cartea dimineții, rădăcini antice, psihic uman și rozacrucianism de Călin Murea. Este un volum foarte frumos care a apărut în 2023, în luna iunie, pe la Zalău, în care Călin Murea ne vorbește despre rozicrucianism, încercând să abordeze toate fațetele curentului rozicrucian, pentru că, așa cum bine știți, rozicrucianismul nu este pur și simplu un ordin sau altul, ci este un curent. De la un curent a pornit tot și toate aceste ordine rozicruciene cu care aș putea spune că ne confruntăm chiar pe la momentul de față, de fapt parvin dintr-un singur filon. Călin Murea a încercat să ne demonstreze acest lucru și vine cu toate aceste fațete ale rozicrucianismului, un volum mai inedit pentru piața românească, pentru că de obicei despre rozicrucianism în limba română s-a scris mai puțin, s-au făcut ceva traduceri și cam asta avem pe piață. Iată că în sfârșit avem un autor român care a abordat acest subiect, încercând să demonstreze că rozicrucianismul, indiferent de fațetele pe care ni le prezintă, încă mai ține de acel curent de la care a pornit. Nu o să vă mai țin mult, o să-i dau cuvântul lui Ioan Gabriel Dalea să ne vorbească despre volumul său și să ne completeze cunoașterea din cealaltă prezentare cu care ne-a delectat câteva ediții în urmă. Te rog. Mulțumesc mult, Alexandru. Ca de obicei, e o mare plăcere să fiu alături de voi. Așa cum bine ai spus, într-adevăr, cartea asta este o completare sau mai degrabă o lucrare complementară la Tratatul de Reintegrare, din multe puncte de vedere. Practic, Tratatul de Reintegrare are un singur autor. Este vorba de Martinez de Pascali, care a scris-o. Ea a fost distribuită timp de 100 de ani într-un cerc extrem de limitat și de restrâns. Ulterior a devenit pas cu pas patrimoniu public. Dar la un moment dat, prin anii 1774-1776, emulii lui și-au dorit să înțeleagă despre ce vorbea maestru. Drept pentru care au ținut o sesiune de lecții care a durat vreo 2 ani, în care au discutat despre acest tratat, despre tematicile lui, ce înseamnă aia, de ce vorbim despre asta, de ce vorbim despre cealaltă, cum sunt ele traduse în ritualuri, transpuse și, reliefate simbolic. În ritualistica, vorbim de ritualistica ordinului aleșilor Coeni, pentru că ei erau pe vremea aceea. Un fond care, cum să zic, ne îmbogățește din punct de vedere spiritual. Sunt niște notițe din mai multe arhive și o să le și enumăr la un moment dat în timpul prezentării, care puse cap la cap ne oferă cumva o radiografie a unei epoci și a unei perioade a masoneriei, a unei perioade care nu este neapărat foarte cunoscută. Pentru că este vorba de francmasoneria mistică, de francmasoneria din zona francofonă, o francmasonerie oarecum de nișă, care după aia, de-a lungul istoriei, a fuzionat cu curentul templier din zona germană al lui von Hund, cu stricta observanță templieră și a generat la final ceea ce în clipa asta și în vremurile moderne cunoaștem sub denumirea de rit scoțian rectificat. Trecând peste toate acestea, o să încerc să preiau ecranul în măsura în care, din punct de vedere tehnic, îmi este posibil și înainte să intru în prezentarea propriu-zisă, pentru că Alex a început cu prezentări de carte, aș dori să încep și eu cu prezentarea următoarei lucrări care va apărea. Nu știu, spune-mi, te rog, dacă se vede ecranul. Da, se vede. Ok, este vorba despre arhetipuri și simboluri în masonerie. Lucrare pe care am scris-o alături de Nelu Prejmerianu,
un foarte fin și bun cunoscător al simbolismului masonic și autor de altfel la 5 volume în domeniu, plus alte lucrări conexe, dar cele 5 sunt de referință și care tratează mai multe simboluri și arhetipuri care apar în ritualul masonic. Am încercat să ne limităm pe cât posibil la primele grade și în speță la primul. Doar atunci când a fost imperios necesar, am trecut un pic mai departe, am avut lungi discuții despre ce să devoalăm și ce să nu devoalăm în paginile cărții. Dar elementul de noutate al cărții, pe lângă partea că explică anumite simboluri și le explică din punct de vedere spiritual și ezoteric, este că face o analiză comparată între două rituri, în speță ritul scoțian antic și acceptat și ritul scoțian rectificat. În secundar prezintă și elemente de rit York, Emulation, rit francez, Swedenborg, Ioaniți și așa mai departe. Deci, în funcție de cât știm și noi din fiecare, pentru că nu le putem cunoaște pe toate. Dar Nelu practică câteva rituri, eu practic ritul scoțian rectificat și în măsura în care am cunoscut anumite elemente, am încercat să le prindem în carte și am încercat să le prindem într-un mod comparativ și cumva fluent și logic. Trecând acum mai departe, cred că am sărit din ecran. O să revin la tema de bază a prezentării de astăzi, și anume lucrarea Lecțiile de la Lyon. Dacă tratatul de reintegrare sau despre reintegrare este opera unui singur om, Martinez de Pascali, ceilalți l-au adoptat ca atare, în această sesiune de lecții avem mai mulți, hai să le spun, traineri, lectori, și anume, e vorba de lui Claude de Saint-Martin, e vorba de Jean-Baptiste Viermo, e vorba de Jean-Jacques Duroy d'Autrive. Ei trei sunt cei care au menținut interesul fraților din Ordinul Aleșilor Coen treaz timp de aproape 2 ani, făcându-i să participe la aceste sesiuni de lecții ca să învețe mai mult despre doctrina cuprinsă în tratatul despre integrare. Lucrarea în sine, veți vedea, pe lângă aceste lecții, mai conține niște anexe, despre care vom vorbi imediat. Deci, ca și cuprins, lucrarea este structurată astfel. O introducere pe care am scris-o chiar eu, care prezintă cine sunt liderii aleșilor Coen, ce este Ordinul Aleșilor Coen și despre ce este vorba când vorbim de acest ordin, cum a fost nuanțată doctrina lui Martinez de Pascali în timp de către emulii săi, de către Villermoz, de către Saint-Martin, în speță, pentru că în clipa în care ei au preluat-o și au transmis-o mai departe prin masoneria clasică tradițională, prin masoneria rectificată în cazul ăsta, dar făcând parte din cea tradițională, au nuanțat-o și au mai modificat pe aici pe acolo anumite treburi. Despre lecțiile de la Lyon, în general, și câteva concluzii. Asta este partea introductivă. Partea de cuprins de bază cuprinde o suită de 115 instrucții masonice, lecții masonice, predate între anii 74-76 cu 1700 în față, de către cei trei, iar în anexe avem 6 anexe. Prima, un discurs care mie mi se pare minunat despre primirea la primele 3 grade, ucenic, companion și maestru, care pe vremea aceea se făceau într-o singură sesiune. Apoi, anexa 2 sunt catehisme, sunt 5 catehisme. Filozofi aleși Coen, maestri Coen, mari maestri, supranumiți mari arhitecți, și să nu-i confundăm cu mari maestri ai vremurilor noastre, pentru că aici e vorba de numele unui grad și nu de o funcție. Mari aleși a lui Zorobabel, de asemenea numele unui grad, cavalerii Orientului, comandori ai Orientului sau numiți în egală măsură ucenici și reocrați. Este vorba despre grade ale
acestui ordin al aleșilor Cohen. Catehismele ce înseamnă în sine? Înseamnă practic învățătura gradului. Învățătura filozofică a gradului este cuprinsă într-un catehism. Aceste catehisme cuprind practic învățătura din foarte multe grade ale acestui ordin, dispărut de mult de altfel. Anexa 3 cuprinde două texte semnate de lui Claude de Saint-Martin. Este vorba de un poem mistic de cimitirul din Amboise și de un text de asemenea mistic, Căile Înțelepciunii. Ele nu sunt neapărat masonice, dar sunt legate de doctrina masonică. Cuprind o grămadă de elemente care se leagă cu ceea ce fac masonii și se leagă cu doctrina care este cunoscută de foarte puțini dintre ei de altfel. Anexa 4 este așa numita carte roșie, carnetul unui tânăr ales Cohen. Ea a mai apărut în limba română într-o ediție prin 2014. Este o reeditare, dar am considerat că e importantă în context. Îi aparține lui Saint-Martin și este una dintre operele de tinerețe ale lui din prima perioadă. Anexa 5, la fel, a mai apărut într-o lucrare tot în 2014 și este vorba despre rugăciunile aleșilor Cohen, rugăciunile din 6 în 6 ore și rugăciunile speciale. O să revin la fiecare dintre ele pe parcurs, iar anexa 6 este vorba despre câteva exemple, nu neapărat toate, dar câteva dintre planșele utilizate de ei în cadrul operațiunilor teorice pe care le practicau, pentru că, spre diferență de masoneria modernă, care a devenit mai degrabă filozofică decât aplicată, în ordinul lor totul se petrecea, totul se întâmpla, adică nu era vorba de filozofie, ci despre operațiuni. Se opera teurgic, se opera spiritual și se încerca să se atingă în timpul acestor ceremoniale o comunicare cu cerurile sau cercurile spirituale superioare. Acum, ca și scurtă introducere la lucrare, cine sunt acești lideri ai aleșilor Cohen? Cel fără de care toate aceste lecții n-ar fi avut loc este Martinez de Pascali, autorul tratatului. Lecțiile practic încercau să explice celorlalți despre ce este vorba în tratat. El este deschis de Villermoz drept un om căruia nu-i cunoaște egalul, iar Saint-Martin, filozoful necunoscut, îl denumește singurul om pe care n-am reușit să-l pătrund. Evident, niște descrieri care ne fac să înțelegem un pic personajul și complexitatea și nivelul spiritual la care lucra respectiv. Pe de altă parte, el se autodescrie prin următoarele cuvinte. Cât despre mine, sunt doar un om. Nu cred că primesc de la Dumnezeu mai mult decât oricare altul. Nu sunt nici zeu, nici diavol, nici vrăjitor, nici magician. Nu sunt decât un simplu, umil instrument de care Dumnezeu vrea, așa nedemn cum sunt, să se servească pentru a aminti seminilor mei aflați în prima lor stare de mason ce vrea să însemne din punct de vedere spiritual om sau suflet, pentru a-i face să înțeleagă că sunt oameni Dumnezei creați după imaginea și asemănarea acestei ființe atotputernice. Din descrierea asta, care e de altfel foarte frumoasă, interesant mi se pare paragraful în care se spune semenii mei aflați în prima lor stare de mason. Bun, dacă starea de mason este prima, ce urmează după? Asta este întrebarea la care trebuie să găsim un răspuns. După care, la un moment dat, nu o să intru foarte mult în istorie, el fondează acest ordin al cavalerilor masoni aleși Cohen ai Universului, îl dezvoltă, la un moment dat pleacă în Santo Domingo, se îmbolnăvește, moare acolo, emulii lui continuă să-l dezvolte cât pot și la un moment dat, dat fiindcă ei practicau în paralel și ritualul de stricte observanțe templiere din Germania, le comasează pe cele două în ceva nou, care a devenit în vremurile moderne ritul scoțian rectificat, practicat în multe țări din lume. Dar revenind la aceste lecții, ele practic abordează niște teme filozofice din acest tratat, tratatul despre integrare, încercând să le explice unor
unei audiențe, să spunem, nefamiliarizate cu conceptele și neajuns încă la nivelul spiritual care să-i permită să navigheze ușor prin temele și conceptele de acolo, mai ales că multe dintre ele nu sunt neapărat conforme cu doctrina religioasă clasică, sunt teze care țin de neoplatonicism, sunt teze care țin de gnosticism. E un melanj de mai multe surse, iudaismul dinainte de creștinism și așa mai departe. Al doilea lider, unul dintre profesorii, să-i spun, din cadrul lecțiilor, Jean-Baptiste Villermoz, a trăit între 1730 și 1824, născut într-o familie de negustor la rândul lui de mătase în Lyon, franc-mason de la 20 de ani. La 22 era deja maestru venerabil a unei loji, devine mare maestru al Marii Loji al Lyonului în clipa în care marile loji naționale încă nu existau, pur și simplu. Ia contact la un moment dat cu Ordinul Aleșilor Coeni și devine unul dintre exponenții săi în zona de nord a Franței. Ia contact cu Ordinul Strictei Observanțe Templiere din Germania și devine un exponent al acestea și la un moment dat, fiind un foarte bun strateg, organizator și foarte practic, reușește să concateneze cele două rituri ale vremii, creând ceva nou. Dar în contextul acestei lucrări, el este unul dintre cei care predau aceste lecții de la Lyon între 74 și 76. Lui Claude de Saint-Martin, cunoscut și drept filozof necunoscut, autor prolific de literatură spirituală, nu neapărat masonică. El s-a născut într-o familie de nobili, dar săraci, la Amboise. Urmează facultatea de drept, o perioadă servește în armată, din armată ajunge într-o lojă de militari și astfel ia contact cu masoneria și de acolo ajunge să-l cunoască pe Pascalis, devine secretarul personal al acestuia. În primă fază a vieții lui în tinerețe este un adept înfocat al doctrinei lui Pascalis, pe urmă ia contact cu operele lui Jacob Böhme și devine un adept înfocat al acestora, iar la sfârșitul vieții încearcă să concilieze cele două opere ale maestrilor lui în ceea ce va deveni, de fapt, martinismul modern. Și el, la rândul lui, predă alături de Villermoz și Dauterive și este cel mai important profesor al acestor lecții. Între 74 și 76, cele mai multe dintre lecții și cele mai multe dintre notițele care au rămas care s-au păstrat până în vremurile noastre, îi se datorează lui. Ca element de, cancan sau cum doriți să-i spuneți, în anul 1790 el demisionează din masonerie, dedicându-se căutărilor interioare, așa numita cale cardiacă sau calea inimii, foarte dragă martiniștilor moderni. Este vorba despre calea personală, individuală și internă a omului și nu despre calea colectivă a lojii, cea pe care o practică francmasonii. Nu înseamnă că una se contrazice cu alta sau că se exclud. Ele sunt complementare, pot coexista, dar pentru el a considerat că dacă el și cu sinele lui, dacă el în interiorul lui regăsește pe Dumnezeu, pentru el ajunge și nu își dorește altceva. Moment în care le-a scris fraților Villermoz, lui Jean-Baptiste și lui Pierre Villermoz: iubiți frați, din clipa asta considerați-mă demisionar din masonerie, pentru că viziunea mea este alta. Era perioada în care deja luase contact cu filozofia lui Jacob Böhme, îl traducea pe Böhme în limba franceză, purta o corespondență susținută cu Kirchberger legată de aceste idei și cumva își creiona propriul său drum către Dumnezeu, care, iată, în acel moment s-a despărțit de francmasoneria. Al treilea este cel mai puțin cunoscut
cel mai puțin documentat și cel mai enigmatic dintre cei trei și un pic și controversat. Este vorba de Jean-Jacques du Roy d'Hauterive. A trăit între 1741 și 1800. Om politic, dar rămas în istorie drept francmason mai degrabă decât om politic. A fost unul dintre exponenții de bază ai Ordinului Aleșilor Cohen. La plecarea lui San Martin în Santo Domingo, se pare că era într-un mic conflict, într-o mică ceartă și nu l-a desemnat pe el succesor, ceea ce nu l-a împiedicat pe d'Hauterive să-și aroge acest merit și să tragă după el o bună parte a aleșilor Cohen ai vremii, ceea ce a generat o anumită schismă în ordin. La nivelul lojilor albastre a fost membru al lojii masonice Les Amis Réunis din Rouen și a devenit, după cum am spus, mare suveran al ordinului, dar un mare suveran nedesemnat, fără o trasabilitate, nu știu, regulară. Nu știu dacă e termenul potrivit, dar și-a luat-o singur, ca să spun așa, și-a asumat singur acest rol, n-a fost desemnat de către Pascalin el. Cu toate acestea, mulți dintre frații din vremea aceea au ales să-l urmeze pe el. Activitatea lui masonică este cunoscută mai ales datorită documentelor păstrate în prezent în fondul Dubourg, aflat la Toulouse. Este un fond masonic important în care sunt multe documente vechi care merită studiate. Și este, nu numai că este unul dintre cei care au predat lecțiile de la Lyon, dar este unul dintre cei care aveau acolo autoritate, pentru că este desemnat pe niște titluri care îi arată autoritatea în perioada respectivă, prea puternicul, prea nu știu cum, lucruri cu care suntem obișnuiți și în vremea modernă, nu sunt noi. Cine au fost aleși Cohen? Vorbim despre ei, vorbim despre doctrina lor, despre filozofia lor și așa mai departe, dar în final, cine au fost? Și aici o să reiau niște informații și slide-uri pe care deja le-am prezentat la ultima discuție legată de tratatul despre integrare. Din punct de vedere istoric, ei au existat între 1754 și 1792, more or less. Poate să fie plus și minus, pentru că știți că istoria este relevantă pentru cine o scrie, nu pentru cine o ascultă. Poate să fie un an, doi în plus, un an, doi în minus, în fiecare dintre direcții, dar ideea este că ordinul este fondat de Pascali, el are o anumită evoluție, Pascali călătorește prin Franța să și îl promoveze și dezvolte, reușește să atragă de partea lui anumite loji, anumite capitole, adică creează și structura superioară a ordinului. Ordinul cunoaște un apogeu și la fel de bine cunoaște un declin după aceea. Sunt anumite documente care s-au păstrat și din punct de vedere logistic, organizatoric, regulamente, statute de funcționare, cât și din punct de vedere doctrinar și mai ales ritualistic, teurgic în special. Din păcate nu sunt complete niciunele, iar cei care au preluat acest ordin și l-au resuscitat au preluat părțile pe care le-au găsit prin arhive și prin documente, pe care le-au condimentat cu propriile lor invenții. Nu este nicio problemă în asta, trebuie doar să știm și să fim conștienți de chestia asta. Ca și structură. Ca și structură, acest ordin avea la vârf de tot un tribunal secret suveran care era invizibil. Invizibil în sensul că membrii lui nu erau cunoscuți de nimeni. Iar dacă îndrăzneai să te faci cunoscut, nu mai erai membru a doua zi. Evident, dintre ei o parte fondau Tribunalul Suveran Vizibil, poate și cu alții din zona mai de jos a ordinului. Era organul administrativ care conducea ordinul. Sub era Marea Lojă Mamă sau Consiliul Marilor Arhitecți, sub care erau lojile mamă sau conclavurile aleșilor Cohen, sub care erau așa numitele temple Cohen sau capitule,
sub care erau lojile albastre, lojile gradelor 1-3 pe care le cunoaștem toți și în vremurile noastre sunt aceleași. Din punct de vedere al structurii gradelor, în partea dreaptă, lojile albastre practicau gradele albastre, evident, și erau considerate grade ale curții templului și vorbim aici de ucenic, companion și maestru, iar ca și grad de tranziție între clasa 1 și clasa 2 era maestru perfect ales, era un grad balama. Se trecea către gradele Cohen, din nou ajungeam la ucenic, companion și maestru, dar de data aceasta ucenic Cohen, companion Cohen și maestru Cohen, grade care erau considerate grade ale pridvorului templului. Deci încă nici măcar aceștia după 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 grade nu ajungeau să intre în templu. Încă se aflau în pridvor. Urma un grad considerat poarta templului, mare arhitect, adică nu mai erai nici în pridvor, dar nici în templu, cumva vedeai în templu, dar nu pășeai încă în el. După care urmau grade ale templului, cavaler al Orientului și comandor al Orientului. Aici deja te aflai în templu. Și ultimul, cel mai de sus și cel mai restrictiv, era gradul sanctuarului Răcroa. R plus sau R cruce, cum mai este el prezentat în literatura de specialitate. Evident că această structură, în funcție de autorul pe care îl citești sau citezi, suferă mici modificări. Fiecare are câte o opinie despre cum era structurat ordinul și care erau ale templului, care erau ale sanctuarului, care erau ale pridvorului, iar toate informațiile astea am încercat să le captez în partea introductivă a cărții. Ceea ce am prezentat aici este ce mi s-a părut mie cel mai logic. Dar dacă citez alți autori care au studiat documentele, opiniile pot diferi. Structura, în schimb, este aceeași, adică se merge de la curte până la sanctuar. Ca și caracteristici ale acestui ordin, care n-a existat mult în istorie, dar a avut un impact imens asupra masoneriei și mai ales asupra masoneriei spirituale, este un ordin mistic. El practica o formă de magie ceremonială, de natură teurgică. Doctrina pe care o preda este extrem de apropiată de temele și tezele gnostice. În cadrul ritualurilor se practică angelologia, adică invocarea îngerilor. Aveau nomenclatoare impresionante, cu mii de nume de îngeri pe care îi invocau în timpul ritualului, în anumite secvențe și la anumite grade, cerându-le protecție, cerându-le ajutor, cerându-le implicare în evoluția spirituală a membrilor. Ordinul dezvoltase o numerologie proprie, un simbolism al culorilor propriu, nu neapărat superpozabile peste ceea ce este prezentat în lucrările ezoterice ale culturii occidentale tradiționale, ci cu un anumit specific. Ritualurile și doctrina se bazau pe o cosmogonie la fel specifică, descrisă în Tratatul despre Reintegrare, descrisă grafic în tablou universal pe care o să-l vedem imediat. E bazată pe cele 3/4 lumii, pe cele 7 planete care sunt în cercul ceresc, pe zona terestră care este supusă a 3 forțe diferite, pe zona supracerescului care are anumite... E foarte mult de povestit, e destul de complicat. E o lucrare filozofică, nu doar doctrinară. Trebuie citită de 3-4 ori ca să înțelegi ceva din ea și trebuie, ca să înțelegi ceva din ea, trebuie să stai cu Biblia lângă, să stai cu ritualul masonic lângă. Nu este o muncă ușoară și nu este o muncă pentru oricine. În mod sigur, genul ăsta, nivelul ăsta de informație și de documentare nu este potrivitor. Nu oricine se regăsește în așa ceva. Revenind acum sau la tablou universal, este această schiță, bineînțeles, este o adaptare în limba română a desenelor originale.
Zona terestră, care pentru Pascali și pentru Emulisei avea o formă triunghiulară, cu numele inefabil în mijlocul ei, ca și simbol al prezenței divinității în ea, chiar și dacă este despărțită de divinitate. Lumea cerească cu cele 7 planete prin care evoluai gradual în sus, ca să, pe măsură ce creșteai spiritual sau pe măsură ce crești spiritual. Axa focului central, care este granița care separă lumile pure de lumile impure, ținând cont că în interiorul ei, pe lângă spirite bune și noi oamenii care ne dorim să redevenim ce am fost odată, sunt și o grămadă de spirite demonice. Imensitatea supracerească, care sunt spiritele care guvernează această lume și care reprezintă o a doua graniță de protecție împotriva spiritelor demonice și, în final, imensitatea divină, zona pură. Zona pură care a fost poluată, ca să folosesc un termen poate nu tocmai potrivit, de către Lucifer prin cădere. În clipa aia a fost necesară separarea. Dumnezeu a hotărât să le acorde o șansă și l-a creat pe Adam, care să vină și să-i reconcilieze. Adam a căzut și el și din clipa aia, în percepția lui Pascali și a celor care îi adoptă filozofia, lumea arată așa cum arată acest desen. Poveștile în spate, ce înseamnă fiecare cer planetar, ce înseamnă fiecare lume terestră, cerească, supracerească și divină, ce spirite se manifestă acolo, ce înseamnă numerologia din spate. E o poveste care depășește cu mult o oră și nu o să o fac acum, dar dacă veți citi cărțile și tratatul și lecțiile de la Lyon, vă veți apropia deja de doctrina asta. Ajungând acum la textul lecțiilor, lecțiile de la Lyon. Alex, tu te rog să-mi spui dacă în clipa în care eu vorbesc se mai și schimbă ecranul, ca să nu... Suntem ok până la momentul de față. Super, mersi. Ok. Aici e vorba de un conținut filozofic. Sunt niște lecții care s-au derulat de-a lungul a 2 ani. Anumiți participanți au luat notițe, acele notițe s-au păstrat în arhive și acele arhive au ajuns până în vremurile noastre. Mi-este greu să vorbesc despre conținut sau să fac o prezentare a conținutului. El trebuie citit. Este lung, nici nu este ușor, pentru că este la un anumit nivel de înțelegere spirituală. De aceea am ales ca în cadrul acestei prezentări să prezint doar mici picuieri din el. Dar înainte de a ajunge acolo, vă ofer câteva informații despre manuscrisele care conțin toate aceste informații. Și este vorba despre însemnările lui Villermoz, păstrate în Biblioteca Municipală din Lyon, în speță, manuscrisele 5476 și 5940, însemnările lui Saint Martin păstrate în așa numitul Fond Z din Biblioteca Municipală din Grenoble, în special manuscrisele 4122 și 4129, un alt fond de documente masonice, fondul Prunel de Lier, un alt exponent de vârf al alișilor Coen și a ritului scoțian rectificat din vremea aia, care dă și numele lojii de cercetare a Marii Loji a Franței moderne, în special manuscrisele 4122-4129, tot la Grenoble sunt păstrate. În acest fond avem și unul dintre puținele copii ale Tratatului de Reintegrare care s-au păstrat până în vremurile noastre. Mai avem un manuscris păstrat în Biblioteca Națională a Franței din Paris, care are elemente de angelologie, un manuscris din fondul clos al Marului Orient al țărilor de jos, fondul Bayeux al Bibliotecii Naționale a Franței, cu catehisme, fondul Villermoz din nou cu niște corespondențe și fondul de documente Dubourg din Toulouse, în care găsim documente care au aparținut lui Dautrive, deja am menționat asta. Mai există un fond Bernard Frederic de Turckheim, care este deținut în zilele noastre de Biblioteca Universitară din Strasburg. Mixând toate aceste fonduri de documente, toate aceste surse documentare care s-au păstrat până în vremurile noastre, putem să creionăm din nou un pic
ce a însemnat acest ordin în perioada istorică respectivă. Lecțiile de la Lyon am spus, încearcă să explice tratatul. Este un text filozofic, este un text spiritual, în egală măsură masonic, criptic, greu de înțeles, vorbește despre templu spiritual, vorbește despre trupul omului ca o lojă sau un templu, vorbește despre măduva spinării ca o matră filozofică, vorbește despre temple spiritual temporale. Sunt foarte multe, imens de multe trimiteri biblice către Adam, Enoch, Melchisedec, Moise, Solomon, Zorobabel, Hristos și așa mai departe. De altfel, tratatul se vrea un fel de istorie a științei sacre de la Adam până la Hristos. Din păcate, Pascali a decedat înainte să ajungă cu scrisul până la Hristos. El își termină tratatul undeva între Moise și Solomon. Nu că și-a dorit, ci pentru că așa a decis marele arhitect al Universului. Foarte interesante în context, conexiunile dintre trupul omului și templu cu structura cap-vintre, cap-trunchi-vintre, sanctuar, templu, pridvor. Multe conexiuni care după aia, suprapuse peste loja masonică, ne ajută să înțelegem ce Dumnezeu facem noi acolo când ne întâlnim. Prezintă de asemenea un pic doctrina gnostică a emanării primelor spirite, a căderii, a emancipărilor, a formării Universului, evident, din perspectivă martinistă, martinezistă. Este un punct de vedere, există și altele, nici măcar nu mi-am propus vreodată să spun care este mai bun sau mai prost. Îl iau ca atare și asta vă rog și pe dumneavoastră să le luați ca atare. Citiți-le și vedeți în care vă regăsiți. La asta se rezumă totul. Vorbește despre mai multe tipuri de aleși. Termenul de ales fiind în numele ordinului ales, Cohen. Cohen este prescurtarea de la Kohanim, o anumită clasă a preoților evreiești. Ales Cohen, preot ales. Conexiunea biblică și sacerdotală este evidentă prin numele ordinului însuși. Dar mai mult decât atât, în tratatul lui Pascali și după aia în lecțiile de la Lyon se vorbește despre mai multe tipuri de aleși, mai multe tipuri de sacerdoți, unii necesari, unii liberi, unii indiferenți, unii aleși de Dumnezeu ca să-i implementeze opera, care nu se bucurau de aceeași libertate, alții care au mai mult sau mai puțin liber arbitru. Există o dezbatere foarte interesantă pentru cei care au aplecare spre zona asta despre ce înseamnă liberul arbitru, cât se întinde, care sunt limitele și așa mai departe. Sunt multe teme grele în lucrările astea. Pe de altă parte sunt foarte frumoase și te ajută să, la final, după ce le citești, după ce le înțelegi sau după ce le citești de 3 ori și le înțelegi, te ajută să ai o altă viziune asupra lumii, vieții și, în general, a existenței. Ajungem acum la anexe. Prima dintre ele este un discurs livrat fraților care primeau primele grade. În ordin, este vorba despre manuscrisul 5919, liniuță 12 din Biblioteca Municipală din Lyon. Este extrem de frumos, este extrem de, nu știu, poetic. Sunt puține texte în vremurile noastre care mai păstrează poezia și, nu știu, să te atingă la corazon, să te atingă la suflet, cum o face textul ăsta. Din perspectiva asta, eu îl recomand oricui. Este, în afară de conținutul ezoteric și inițiatic, este un text scris frumos, este un text scris cumva într-un anumit tempo și ritm pe care vremurile moderne nu l-au mai păstrat. Anexa 2 sunt catehismele. Ele sunt și multe, și complexe, și frumoase, și extrem de instructive și educative. Și vă garantez un lucru,
Nu o să intru în ele, dar vă recomand cu căldură să le citiți. Cine este francmason, cine practică masoneria modernă, ritualurile moderne și le va citi, va înțelege foarte mult din ceea ce facem în vremurile moderne. Chiar dacă vorbim de un alt ordin, de o altă perioadă istorică, aduce niște lumini asupra ceea ce facem noi acum, care de-a lungul istoriei au fost pierdute, dar pierdute rău de tot. Mă opresc aici, că aș mai spune multe, dar nu-i momentul. Anexa 2, extrase. De ce templul lui Solomon a avut nevoie de 7 ani pentru a fi construit? De ce a fost consacrat în al 7-lea an? Ce structurare? Toate informații extrem de prețioase și de valoroase pentru un mason care vrea să înțeleagă cu adevărat ce Dumnezeu caută el în lojă, în templu și ce face el acolo și de ce vine, pot fi găsite în aceste documente. Anexa 3 este vorba de acele texte ale lui Saint Martin, Cimitirul din Amboise. El deja a apărut într-o revistă românească, este vorba de Triviumul publicat de fratele nostru Nunu Ciochină de la Iași. Din punctul meu de vedere, revista cu cel mai înalt standard calitativ din România pe tematică masonică, o spun cu subiect și predicat și clar. Este o revistă care păstrează un standard înalt al conținutului, al textului și al calității lucrărilor din ea. Este o revistă care trebuie citită de oricine își dorește să fie la curent și să rămână la curent cu ce publică frații noștri din România care au chemare. Deci acest cimitirul din Amboise deja a fost publicat de Nunu acum câțiva ani. Căile înțelepciunii, din câte știu, nu a fost publicat încă niciodată. Ambele sunt extrase dintr-o lucrare apărută imediat după moartea lui Saint Martin, opere postume ale domnului de Saint Martin. Nu sunt texte coen, nu sunt texte masonice, dar sunt texte care explică doctrina masonică. Odată ce le citești și ai capacitatea să le suprapui peste ritualele masonice, îți apri luminițe, îți fac declicuri de care te poți folosi ca să înțelegi din nou ce fac francmasonii și de ce fac ceea ce fac. Anexa 4, Carta Roșie, carnetul unui tânăr ales Cohen, a mai apărut. Mi-am permis să o corectez față de prima ediție pentru că am mai găsit anumite inadvertențe acolo sau nu mi-a plăcut cum am tradus acum mulți ani în urmă când eram și eu mai tânăr. Drept pentru care am corectat traducerea. Cred că actuala traducere este mult mai acurată decât cea veche. La fel, este un text care este scris sub formă de panseuri, de minute filozofice, nu știu cum să-l numesc, dar foarte interesant și drăguț în sine. Și el apare în anumite manuscrise. Practic, textul în sine este o compilație a două manuscrise. Este vorba de 5476-34 din fondul Villermoz al Bibliotecii din Lyon și un manuscris descoperit mai recent, în urmă cu câteva zeci de ani, manuscrisul din Soles, care a fost descoperit în biblioteca unei abații. Și în felul ăsta, cele două manuscrise au completat anumite lacune. Ele fiind scrise de mână, fiind scrise de anumiți autori, evident, unele erau mai complete decât altele. Compilându-le s-a putut ajunge la o versiune cât de cât mai completă a gândirii lui Saint Martin din perioada respectivă, legată de filozofia Cohen, pentru că ele sunt din perioada lui de tinerețe și sunt legate de ordinul Cohen. O să sar peste extrase, sunt irelevante în contextul prezentării și le puteți găsi în carte. Anexele 5 și 6. Anexa 5, rugăciuni din 6 în 6 ore și rugăciuni speciale. Să nu uităm că și în religie și
în ezoterism și în misticism și oarecum de la un anumit nivel în sus și în masonerie, se practică ceea ce cunoaștem prin ora et labora. Labora înseamnă să și practici ceea ce discuți din punct de vedere filozofic în interiorul templului. Adică să practici rugăciune și meditație. Iar aici pasajele astea, anexele astea sunt extrem de importante pentru că ne oferă un context istoric despre cum practicau rugăciunea, în cazul ăsta, Ali și Cohen. Și cui se rugau, și cum se rugau, și de câte ori pe zi și așa mai departe. Deci este o secțiune importantă și din punct de vedere masonic, și din punct de vedere mistic, și din punct de vedere comparativ, dacă doriți, cu creștinismul tradițional al celor care se duc o dată pe săptămână duminică la biserică. Ei bine, coenii nu mergeau duminică la biserică, dar ei se rugau de 4 ori pe zi, din 6 în 6 ore, inclusiv la 12 noaptea. Lucru pe care mi-e greu să cred că omul modern îl mai face sau că prea mulți dintre oamenii moderni, excluzându-i poate pe cei din mănăstiri, o mai fac. Și pentru a încheia, lucrarea poate fi comandată din rețele de librării, cum ar fi Cărturești, CLB, de pe site-urile Librăria Arcana sau Books and More, sub formă de Google Books, și mai departe. Anumite postări apar pe pagina de Facebook, documentele constitutive ale framasoneriei. Prezentări ale cărții sunt disponibile pe Scribd și pe academia.edu. Iată că vremurile moderne și social media, vrem nu vrem, fac parte din viața noastră. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Am încercat să mă încadrez într-o oră. Dacă mă ajută și tehnologia și în clipa în care închid ecranul, putem să vedem ceea ce voi prezenta acum. Alex, te rog să-mi confirm dacă se vede Da, ceva. da, se vede. Îl vedem pe lui Claude Saint-Martin. Așa. O să mai petrec cu voi exact 3-4 minute ca să vă arăt și crochiul Word al cărții. Dacă îmi permiți, țin să te anunț că deja primesc feedback-uri în care cei ce ne-au urmărit până la această oră caută deja cealaltă ediție în care ne-ai prezentat lucrarea ta, sau mai bine zis lucrarea lui Martinez de Pascualis, dar tradusă de tine în premieră în limba română și respectiv le-ar prinde foarte bine dacă le-ai vorbi puțin despre cum ai lucrat la aceste cărți și cum a fost procesul, sau mai bine zis, poate că i-ar ajuta să înțeleagă cum ai ajuns tu însuți la martinezism și la martinism. Cum am ajuns eu aici? E simplu. Eu am început, am primit lumina, cum se spune, sau am avut primele contacte cu masoneria în anul 2003. Acum foarte mulți ani în urmă deja. Primii 5 ani din viața masonică mi-am petrecut într-o lojă de rit antic și acceptat. După care, la un moment dat, am făcut pasul către ritul scoțian rectificat. Pot să recunosc și nici nu măcar nu mi-e rușine că în perioada aia nu cunoșteam prea multe despre masonerie și eram destul de perpendicular pe tot ce înseamnă simbolism, doctrină și așa mai departe. Dar odată cu accederea mea în ritul scoțian rectificat, am avut parte de niște frați alături de mine care m-au ajutat să progresez. Și le voi fi veșnic recunoscător pentru asta. M-au ajutat să-mi creionez un anumit drum, m-au ghidat înspre ce să citesc, ce să nu citesc, ca să nu-mi pierd timpul degeaba. Într-un fel m-au sprijinit din fundal, discret, dar când aveam nevoie de un șpiț în fund, mi-l dădeau ca să evoluez. Iar asta m-a ajutat să ajung la un moment dat la, ok,
care sunt fundamentele acestui rit, cine au fost fondatorii, care este istoria lui, care sunt cărțile de temelie și așa mai departe. Și așa mai departe a fost o pasiune, adică am făcut o pasiune pentru asta, am început să caut, am început să sap, am început să strâng documente și în timp am început să traduc anumite lucrări care sunt cele de bază, cele relevante uh, pentru ritul pe care îl practic. Și cam la asta se reduce tot. Mă bucur că în urma muncii pe care cred că o depun de peste 10 ani, reușesc să se bucure și alții de ea. Iată, prin publicațiile astea. N-am tradus și n-am publicat ce am publicat doar pentru mine, că eu le știam deja, am publicat ca să pot să fac și alte persoane să devină familiare cu anumite idei, anumite concepții, anumite viziuni. Evident, filtrându-le prin propria lor experiență, prin propriile lor opinii, judecându-le după cum doresc, dar având acces la informație, ceea ce este foarte important, pentru că în clipa în care eu am început demersul ăsta și am început să mă documentez, am făcut o constatare care cred că încă e valabilă și în vremurile de acum. Majoritatea textelor care au legătură cu martinismul și martinezismul nu sunt în limba franceză. Vorbitori de franceză sunt puțini. În limba engleză, cel puțin până acum vreo 10-12 ani, aproape nu existau texte. În ultimii 5-6 ani au mai apărut și au început să fie traduse și publicate și în engleză, dar până nu de mult, dacă căutai ceva despre martinism și martinezism, nu mai vorbesc de Ales Cohen sau alte teme, în limba engleză nu găseai nimic. Deci, pur și simplu, ori vorbeai franceza și puteai să documentezi, ori dacă nu vorbeai, n-aveai nicio șansă. Și atunci, eu am tradus toate textele astea și lucrările astea în limba română, încercând să ofer o șansă vorbitorului de limbă română să le poată citi, șansă pe care, cred că în clipa în care am început demersul ăsta, nu aveau nici vorbitorii de limbă engleză încă. În clipa asta evoluăm mult, a apărut inteligența artificială, traducerea de cărți a devenit mult mai facilă. Odată ce traduci, poți să faci ușor rephrasing, deja să traduci și să adaptezi o carte și să o oferi cititorului de limbă respectivă nu mai presupune nici pe departe, nici din punct de vedere timp și nici din punct de vedere bani, efortul pe care îl reprezenta acum 5-6 ani. Și asta se vede. Au început din ce în ce mai mulți textele astea martiniste, martineziste, rectificate, mistice și așa mai departe, să apară și în zona anglofonă. Ele tradițional fiind legate de masoneria și ezoterismul francofon din țările francofone. Nu știu dacă am răspuns sau cât am răspuns și cât am ocolit din întrebarea ta, Alex. De fapt, nu este întrebarea mea, este întrebarea celor care ne urmăresc. Eu zic că ai dat un răspuns destul de comprehensiv și fiecare a găsit și a satisfăcut ceva din curiozitate, pentru că, într-adevăr, ceea ce faci tu este unic în România și e normal să apară întrebări cum a fost calea ta, care a fost pe drumul tău înspre martinezism și martinism. O să intervin acum doar pentru a da citire unui comentariu sau mai bine zis a unei întrebări. Cineva ne scrie, este vorba despre DIK, nu am intrat din timp, se poate reviziona o înregistrare. Da, înregistrarea va fi plasată pe YouTube ca de obicei și inclusiv pe pagina noastră de Facebook Ex Libris Arcanorum. Mai mult decât atât, pe canalul nostru de YouTube o să găsiți înregistrarea ediții anterioare în care s-a prezentat lucrarea lui Martinez de Pascuali și care este baza, practic, așa cum am spus și la început. O puteți găsi pe YouTube, este în două părți. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube și să dați like paginii de Facebook, pentru că așa veți fi la curent cu toate înregistrările plasate acolo. Ne mai comentează cineva, este vorba de Ignaz, care întreabă, există în ziua de azi vreun ordin care practică cele cuprinse în cărți? Ne-a mai întrebat cineva și în ediția anterioară, o să te rog să răspunzi tu și după asta poate vin și eu cu completări.
Da, sunt două părți aici distincte. Partea doctrinară și partea teologică. Din punct de vedere al conținutului doctrinar, aș spune că în mare măsură da, este vorba de ritul scoțian rectificat care a preluat doctrina asta, ușor modificată, e adevărat, dar a preluat-o și o perpetuează prin ritualuri. Din punct de vedere teurgic, operativ la nivel spiritual, nu. Odată cu moartea acestui ordin, partea teurgică, din punctul meu de vedere, a dispărut. Au existat, am spus și data trecută, câteva tentative de resuscitare în zona francofonă, Ambelen, Amadou, mai mulți care au încercat să recreeze ordinul pe baza ritualurilor din arhive. Mi-am spus și atunci opinia. Ritualurile sunt incomplete. Să încerci să recreezi ceva din frânturi, nu poate să fie decât ceva nou. Adică poate să fie ceva, dar nu va mai fi ce a fost atunci. Mai mult decât atât, la fel cum am spus și data trecută, ritualele astea n-au fost finalizate niciodată. Există niște crochiuri și mai multe versiuni ale aceluiași ritual. Fiecare dintre cei care au încercat să-l resusciteze au adoptat versiunea la care au avut acces sau care le-a convenit cel mai mult. Dacă te uiți la secvența lor de la primul la ultimul grad, poți să spui că e bună sau nu? Nu poți să spui. Poți să spui că nu e bună, nici asta nu poți să spui, că fiecare a luat ce a plăcut și ce a vrut de acolo. Deci, din punctul meu de vedere, aș fi destul de prudent în zona asta. Eu vreau să completez, chiar dacă s-a publicat recent, să văd mai exact, cred că acum un an, în 2022, da, s-a publicat The Master's Voice, un volum în engleză, în care avem scrisorile și ritualurile lui Martinez de Pascualis din perioada 1767-1774. Este un volum la care au lucrat câțiva cercetători, este vorba de Stuart Cleland din Scoția, Joseph Wedge din Statele Unite, Ferguson și Adams, la fel, Statele Unite și Marea Britanie, iar ei recunosc că, într-adevăr, nu au ritualurile complete, nu se cunoaște un set de ritualuri complete, respectiv ei nu recomandă chiar să înceapă cineva să practice. Cu toate acestea există anumite grupuri, unele mai extinse, altele mai mici, cercuri mai închise, în care se încearcă să se lucreze și iarăși aici trebuie să avem în vedere exact ceea ce ne-ai spus și tu, partea doctrinară și partea teurgică. Partea teurgică, din ce știu eu, mai mulți lucrează pe partea de martinism, iar ulterior Da, se sare da, la da. El Cohen, dar cu toate astea, iarăși, eu îmi pun întrebarea, cum pot să practic ceva care nu are o finalitate, iar în cazul Elu Cohen, noi putem să spunem că fără ritualurile de la vârf, de la Rocroi, de la nivel de Rocroi, practic nu putem să dirijăm tot ceea ce se întâmplă mai jos, adică este vorba de o scară inversată în cazul de față. Așa ca fapt divers și chestie de cancan pe ezoteric, am avut un autor destul de prolific, să zicem așa, în traduceri pe Elucoen și martinism. Este vorba de Edward Paul Rana din Statele Unite, Mhm. care, cu părere de rău, în februarie 2023 a comis un act de suicid și au circulat o perioadă zvonuri că, de fapt, s-ar fi sinucis datorită faptului că a practicat ritualurile Elucoen, mixându-le cu alte ritualuri, inclusiv din martinism, inclusiv din gnosticism și alte lucruri, ceea ce a dus cumva la o consecință nefastă. Acum, cât e adevăr și cât e doar o bârfă pe ezoterică, e altă întrebare, însă, într-adevăr, știm că nu avem un set complet de ritualuri elucoent până la momentul de față. În engleză, într-adevăr, cum ai specificat și tu, s-au făcut mai multe traduceri, dar cei care doresc să citească în engleză, să compare, să vadă alte ediții, Cred că al lui Michael Osborne sunt cele mai exact, exact. recomandate. Și am aici chiar lecțiile de la Lyon, pe ediția a doua, o ediție foarte bună și inclusiv tratatul de reintegrare a lui Martinez de Pascual, în traducerea de asemenea a lui Michael Osborne, o ediție foarte bună. Iar
Pentru că tot ai menționat și tu în ediția anterioară despre Pierre Fournier, un personaj mai puțin cunoscut, este secretarul lui Primul secretar al lui Marquez de Pascalin. Pascual, este chiar primul și pentru cei care vizitează Londra, să știți că mormântul lui se află la Biserica St. Pancras. Puteți să vizitați și în catacombele bisericii veți găsi mormântul lui Pierre Fournier. E un loc de pelerinaj pentru unele grupări ezoterice. Revenind acum ca o paranteză la Paul Rana, că oarecum, cel puțin virtual, l-am cunoscut amândoi, întrebarea nu se pune ce practica, ci ce nu practica. Da, este o bună remarcă pentru că acolo era și voodoo și hoodoo și santeria și tot ce vrei. Ignaț ne spune, mulțumesc pentru răspuns, aș mai fi curios pe plan teurgic care ar fi pe scurt diferența față de ritualul lui Abramelin sau alte ritualuri moderne de lucru cu îngeri. Ai un răspuns? Nu prea. Nu sunt foarte familiarizat cu zona magiei. Angelologia, în contextul ăsta al aleșilor Cohen, are un substrat legat de creștinism. E adevărat, un creștinism al primelor secole, cum n-a mai fost cunoscut după ce a apărut dogma de prin secolul V în sus, dar nu legat neapărat de partea de magie. Sau, mă rog, e și ceea ce face preotul în biserică e o magie, dar nu legat de partea de magie așa cum o percepem noi ca o modernă. O să intervin eu aici puțin. Ritualul lui Abramelin, trebuie să înțelegem că a apărut într-un context specific în Europa atunci când era un val de cumva un val ezoteric a cărui creastă au apărut mai multe ordine, inclusiv Golden Dawn. Acum trebuie să înțelegem că Elucoien e un ordin axat foarte mult pe partea de gnosticism. S-a inspirat, noi nu știm nici până acum, de exemplu, Martinez de Pascuali, ce surse a avut, iar el spune mereu în scrierile sale că, de fapt, sau în ceea ce ne-a parvenit de la el, mai exact, că, de fapt, aceasta este o doctrină care i-a fost transmisă, nu este a lui, nu este o invenție a lui și repetă asta de câteva ori la rând foarte insistent. Okay. Respectiv, în partea teurgică a lui Cohen, noi vorbim de un gnosticism foarte pronunțat și nu doar pe filiera lui Origen, ci inclusiv pe a unor secte gnostice. Respectiv, în cazul ritualului lui Abramelin, partea de gnosticism aproape că nu există, există un pic altă influență. Mai mult decât atât, ritualul în cauză a fost preluat de Golden Dawn și alte ordine care cumva l-au integrat în doctrina lor și astfel au încercat să facă un cal de bătaie din acest ritual, iar asta poate indica o lipsă de inspirație la un moment dat. Ceea ce nu e cazul cu Elucoen, pentru că Elucoen a avut o doctrină extrem de extrem de ramificată și extrem de bine pusă la punct în același timp, ceea ce ne demonstrează că atunci când Martinez de Pascuali spune că nu este o invenție a sa, ci i s-a transmis ceva, cumva confirmă, el n-a venit să impună nimic, el cumva a promovat ceva, iar istoria cum a ajuns el din Toulouse în Bordeaux și cum și-a promovat cumva doctrina, denotă faptul că el n-a făcut-o insistent, el a făcut-o atunci când și-a găsit adepți. N-a căutat să se impună pe piață, chiar dacă s-ar putea crede la un moment dat. Nu știu dacă am răspuns la întrebare, dar da, există o mare diferență. În Elucoen vorbim de o influență gnostică pronunțată. Mai pot eu să completez aici. Din punct de vedere al rădăcinii gnostice, cea mai apropiată rădăcină de doctrina pe care o predică el este gnoza valentiniană. Deci din zona aia sunt influențele gnostice, dar peste gnoza valentiniană el suprapune o grămadă de alte rădăcini. Sunt extrem de multe influențe din cabală în ceea ce prezintă el în conținut doctrinar.
Acum, da, de multe ori spune nu este o chestie pe care am inventat-o eu, nu este o chestie pe care am scris-o eu, este o chestie care mi-a fost transmisă. Legenda spune că prin tatălui, care el fiind dintr-o familie de evrei creștinați din Spania la origini, prin rădăcina evrească a familiei lui ar fi primit acces la anumite informații pe care după aia le-a perpetuat. Cine va citi tratatul și introducerea la tratat, introducerea scrisă de Vivenza la tratat, va găsi acolo multe referințe la sursele ideilor doctrinare din conținutul acelui tratat. Pentru că ele sunt multe, nu este vorba numai despre cabală și gnosticism, sunt din multe curente. Acum, în ce măsură ele au fost adoptate de acolo sau fac parte dintr-un corp anterior tuturor acestor curente, așa numita tradiție primordială a lui Genon sau oricum am numit o chestie dinaintea religiilor, e o chestie discutabilă la fel. E un subiect de stat la șpriț, nu? Nu la o întâlnire pe Zoom de o oră. Dar totodată ceea ce trebuie să înțelegem în cazul lui Martinez de Pascuali este că dacă vorbim despre acea componentă gnostică, la fel trebuie să înțelegem că gnosticismul în principiu tindea să producă o reîntoarcere la creștinismul primar nealterat, făcând cumva trimitere și la sursele precreștine. În cazul elementelor cabalistice din scrierile lui Martinez de Pascuali, o să observăm că, indiferent că era dintr-o familie de evrei convertiți la creștinism din Spania, iar când spunem asta ne ducem cumva cu gândul la acea cabală creștină, în cazul lui Martinez de Pascuali, un observator și un cunoscător fin o să vadă că de fapt persistă elemente din cabala tradițională rabinică pe lângă cele din cabala creștină. Și asta ne duce cu gândul că, într-adevăr, a fost o compilare de cunoaștere, a fost o compilare Da, de multiple surse da. și nu putem să ne referim strict la un singur filon de cabala creștină, în paralel cu gnosticismul valentinian sau de altă sorginte. Și asta de complexitate. Partea de cosmogonie o ia din Cabala. În schimb, dacă te uiți la numerologie, nu are nimic în clin sau înmânecă cu Cabala, deci este clar că numerologia vine dintr-o altă sursă. Acolo încep să-ți dai seama ce surse au fost compilate când și-a creionat doctrina. Horia Barbu ne scrie: în discursul de primire se face referire la cunoștințele sublime ale ordinului. Îmi puteți da un exemplu? Vă recomand să citească cartea. Ce înseamnă, nu știu, cunoștință sublimă e o chestie care sună pompos, așa. Practic, Pascali ce face? Descrie în cartea lui o anumită perioadă a istoriei sacre, că altfel nu pot să-i spun, dinainte de ceea ce ne prezintă Biblia. Biblia începe cu actul creației. Din punctul de vedere al lui Pascali, actul creației are loc în clipa în care Lucifer a căzut și a fost nevoie să fie separat de lumile pure. Evident că asta presupune că înainte de acel moment al căderii a mai existat ceva. Biblia nu spune ce. Biblia nu povestește ce. Pascali în lucrarea lui povestește ce. Povestește ce a fost înainte de acea cădere, da? Cum a fost structurată lumea divină înainte. Prima cădere a lui Lucifer și separarea lui de lumile divine și apariția granițelor în apariția spațiu-timpului în care el a fost separat de restul, necesitatea apariției unei ființe care să fie trimisă în acea lume a separației pentru a reeduca, pentru a reconcilia spiritele căzute
clasa lui Adam. Adam în sine nu este o persoană, ci un numele unei clase spirituale care a fost trimis acolo să-i reeduce pe respectivii. Din păcate, în clipa în care a ajuns acolo a căzut. Odată cu căderea a mai avut loc o reașezare a lumilor universale. Și, mă rog, noi ca urmași ai lui, acum trebuie să parcurgem drumul înapoi înspre ce am fost odată, centrul universului, ceea ce nu mai suntem în clipa asta. Pascali folosește terminologia de am ajuns sclave ai sclavilor. Acum, sublimă sau nesublimă, despre asta este vorba în tratat. Este vorba despre istoria științei sacre și cea conținută în Biblie și cea dinainte de momentul din care Biblia își începe povestirea și uneori nu neapărat conformă cu interpretarea dogmatică actuală a Bibliei. Cam la asta se reduce tot. Eu aș mai spune ceva, ceea ce, de fapt, un cititor al cărților tale va deduce pe cont propriu. Spre exemplu, așa cum ai spus și tu, Martinez de Pascuali vine să completeze cumva povestea aia de dinaintea căderii, de dinaintea creației luminii, să spunem așa, și de dinaintea căderii, dar totodată Martinez de Pascuali, din punctul meu de vedere, vine și cu anumite răspunsuri la unele momente biblice destul de controversate pentru cei care au un ochi critic. Martinez de Pascuali vine să explice anumite momente destul de, nu doar controversate, dar care nasc întrebări în continuare, spre exemplu, legat de acea jertfă a lui Isaac și multe alte momente. Deci, cumva, el vine să dea niște răspunsuri dintr-un alt unghi de vedere. Și asta, iarăși, poate fi tratat ca o erezie dacă ești dogmatic, sau din contra îți poate deschide un orizont nou, o altă perspectivă de înțelegere a lucrurilor. Și nu în zadar, tot am menționat că există mai multe filoane acolo, inclusiv aspectele cabalistice sunt cumva aduse într-un cadru armonios de către Martinez de Pascuale, ceea ce e o sarcină destul de complicată. Eu m-am întrebat la momentul în care am lecturat în sfârșit în limba română scrierile lui Martinez de Pascuali, m-am întrebat dacă într-o viață de om mai scurtă sau mai lungă este posibil să compilezi atât de armonios toate aceste cunoștințe și să le aduci într-o formă atât de cursivă. Ori, cel puțin în perspectiva mea, ăsta este un lucru destul de greu, ca să nu zic foarte greu. Horea Barbu ne scrie mulțumesc frumos. Silviu ne comentează, includ cunoștințele sublime, înțelegerea ierarhiei angelice specifică oarecum martinismului? Da, cu siguranță. Da. Partea cosmogonică, da? Partea structurii cerești este legată indisolubil de angelologie. În clipa în care spui regiunea terestră, cerească, supracerească și imensitate divină. În terestră avem 3 orizonturi cu 3 conducători demonici și 3 șefi regionali pământești. În regiunea cerească am 7 planete cu 7 șefi planetari, dar cele 7 planete sunt împărțite în 4 regiuni cerești cu 4 șefi regionali și care la rândul lor au corespondentul demonic și așa mai departe. Și ajung la supraceresc care cumva iese din spațiu-timp, dar gestionează zona de sub. Evident că ajungi, vrei, nu vrei, și la o anumită structură angelologică, la o anumită structură a puterilor în toată manifestarea asta. Deci da, răspunsul este da. Momentan, cam astea au fost comentariile și întrebările. Dacă mai e cineva care poate vrea să ia cuvântul fără să ne scrie, adică să vorbească cu noi, vă încurajez să apăsați butonul cu mânuța ridicată sau chiar să vorbiți fără a mai ridica mâna. Se pare că nu mai avem întrebări. Mai am eu o ultimă întrebare.
Vreau să știu, sunt curios și cu siguranță mai sunt și alții care ar dori să știe. Mai lucrezi la alte traduceri? Ce proiecte mai ai în lucru? La ce trebuie să ne așteptăm? Pe lângă cartea pe care Ne am facem scris-o un program cu... de lectură pentru anul viitor. Da, pe lângă cartea pe care am scris-o cu Nelu Prejmăreanu și care azi trebuia să iasă din tipografie, din păcate, ca de obicei la noi, nu o să iasă azi, ci o să iasă luni, că așa e internist, dar luni iese, marți ajunge la noi și de miercuri începem livrările. Și cred eu că este o carte care va stârni un interes, nu, sunt sigur că deja văd din precomenzi asta, stârnește un interes mult mai mare pentru că este legată de simbolismul masonic și nu neapărat de noțiuni doctrinare sau filozofice. Da, la anul, probabil prin februarie sau martie, va mai apărea o lucrare și anume Caietele doctrinare ale lui Villermoz. Este vorba tot de traducerea unor documente din arhive, așa cum lecțiile de la Lyon sunt o traducere a minutelor acestor sesiuni de instrucție din perioada respectivă. Caietele doctrinare sunt o suită de vreo 6 texte scrise de Villermoz între 1805 și 1818. Primul dintre ele destinat fiului lui, care din păcate a murit de tânăr, dar el fiind deja la o vârstă înaintată, a spus: eu nu voi mai ajunge să-mi instruiesc fiul, așa că îi voi scrie. Și a scris un text, mă rog, s-a întâmplat ca fiul lui să moară de tânăr, dar textul a rămas. Mai există o instrucție destinată marilor profeți, unul dintre gradele secrete ale ritului scoțian rectificat din vremea respectivă. Mai există niște texte legate de unul dintre ele, dubla natură divină a lui Hristos și așa mai departe. Toate au legătură cu doctrina masonică a unei anumite componente a masoneriei. Dacă te gândești mai mult și iei anumite elemente ritualice, indiferent de rit, găsești corespondență, dar cele mai multe le găsești evident în ritul care a preluat doctrina, adică ritul scoțian rectificat. Ăstea 6 caiete doctrinare ale lui Villermoz vor apărea undeva februarie-martie traduse în limba română. La fel, cu o introducere destul de lungă, peste 100 de pagini, dacă în caietele doctrinare m-am axat mai mult pe fondatori și pe Ali și Cohen, în introducerea caietelor doctrinare continui, practic, povestea istorică și mă axez mai mult pe istoria ritului scoțian rectificat, adică pe ce a urmat după. Îți mulțumesc foarte mult. Mă bucur să știu că există continuitate și că ne vei delecta și anul viitor cu uh, noi traduceri din lucrări cardinale din acest filon atât de puțin cunoscut în România până la momentul de față, dar față de care iată că există un interes din ce în ce mai sporit. Și pentru că nu mi se pare corect din momentul în care l-ai menționat pe Nelu Prejmereanu și lucrările lui la care ai făcut cumva trimitere, nu mi se pare corect să nu îi prezint și câteva din cărțile lui, cele pe care le am la îndemână aici în spatele meu. Să prezint doar câteva pentru că el are mai multe. O să încep cu volumul Simbologie masonică, care a apărut la editura MLNR în 2019. Așa, urmat de volumul din simbolurile templului masonic, care a apărut din nou la editura MLNR în anul 2020. Așa, și un volum care a apărut în 2023, este vorba despre regalia și alte simboluri masonice, cu subtitlul Regalia masonică, 3 mari stâlpi, spade și bolți, scara și treptele. A apărut la editura Arta Regală, București, 2023. Nelu Prejmereanu vine cumva să dezbată aspecte care aparent ne-ar părea cunoscute din francmasoneria craftului și nu doar, dar el vine cu o abordare integralistă. Tratează fiecare simbol aparte, fiecare element aparte, face o documentare extrem de serioasă,
De asta, pentru cei care își doresc să șlefuiască în continuare piatra pentru a avea o înțelegere mai bună a templului masonic și a tot ceea ce numim noi masonerie, să găsiți volumele lui Nelu Prejmereanu. Cred că îmi lipsește unul de aici. Da? Nu mai sunt două, are 5 în total. Așa. Le am pe undeva pe aici, dar acum repede că mi-am adus aminte, le-am pescuit pe asta din spate, de aici, din bibliotecă. Pentru că nu mai aveam întrebări, vreau să-ți mulțumesc foarte mult încă o dată pentru extrem de dificila muncă pe care o faci, dar atât de frumoasă, pentru aceste traduceri menite să pună piatra de temelie a celor care sunt într-o căutare și pentru că toată viața suntem într-o căutare, unii mai intense, ne dorim mereu să găsim pe cineva care să ne țină flacăra aprinsă pe acest drum al căutării și atât că Martinez de Pascuali a fost un aprinzător de torțe, iar cei care i-au urmat cumva au continuat să ducă această torță sus. De asta eu te consider un pionier al martinezismului și martinismului în România. Îți mulțumesc foarte mult pentru munca ta și abia aștept celelalte volume despre care ne-ai vorbit și care urmează să apară. Doamne ajută Mulțumesc și și eu mult. v-am adus mai multă lumină cu această prezentare de carte, pentru că până la urmă lumina este cea care contează.